Savan! Savan, nu m-ai speriat! Bă, trezește, tu vrei să mor? În primul rând, eu era să fac infart din cauza ta. Și în al cincilea rând, de unde știi tu de mine, mă, năsofule? Am rămas aceea. Fac partea de pentru abonații. Și cu dacă tot mi-l dai. Na, ține. N-am nevoie de el. Doamne, ce mă spune savantele. Fac infart din cauza savantului naiba. Nu mai vreau ăsta niciodată să văd în fața ochilor mei. Da. Mulțumesc că m-ai dat atunci pe creativ ca să mă dea abonații. Să mă dea abonații 2 nivele în spate. Da? Mulțumesc. Deci mersi că m-ai dat pe creativ ca să mă dea abonații 2 nivele în spate. Scuze. Ei, pe scuze. Lasă-mă mai în pace. Mâine soarele va fi pe cer până spre seară, când nu este expus să cadă și câteva stropi de ploaie. Vor fi 30 de grade la amiază, dar vremea va continua să se încălzească, așa că în prag de weekend se vor atinge 33 de grade Celsius la umbră. La munte vor fi averse descărcări electrice și întreținitări ale vântului în special în Carpații Occidental și Nord-Carpații. Cantitățile de apă vor depăși valorile 25 de litri pe metru pătrat și vor fi condiții de grindină. În restul zonelor, ploi de scurtă durată vor apărea doar pe spații mici. Joi vor mai fi ploi slabe, în special în zona montană, dar și în nord-vestul țării, cercul izolat și în rest. Hai că pot să-l trec. Bine, bă! Bine, bă! Nu te cred, bă! Am aflat unde trebuie să încep asta. Bă, pe unde trebuie să încep? Pe aici? În special în Câmpia Română, dar și în Lunga Dunării. Cerul va fi senin, iar va apărea noaptea, în special în extremitatea nord-vestică, unde bine că am scăpat de savanul ăla. Că e savan nebun. Savan nebun. Savan nebun. Și ai zis? Nimic, savantule, nimic. Ai putea să te dai acolo de aici? Te rog frumos. Israelul lovește la foc continuu Liban. Sute de oameni au murit în ultimele ore în urma atacurilor aeriene. Iar zborurile către Beirut din întreaga lume. Dar mi-a dat parcurs prea greu. Și acum nici nu vrei să te dai de aceea. Savan nebun. Nu mă tragi tu pe mine la răspund, savan nebun. Acum. Da, dă-te odată, dar ce de savan nebun ce ești? Acum pot să fac videoclipuri mai lungi. Deci o să facem și serii, cred, de o oră. Am rezolvat problema. Deci nu savantele, că te omor. Iau sabia de netherite, cumva fac rost de ea. Nu! Dar cum neba fac parcurs? Că n-am învățat în viața mea să fac parcurs. Am mai făcut niște videoclipuri în trecut cu parcurs, dar n-a postat că nu mi-a ieșit. Adică nu reușeam nici măcar pe bara aia să mă, pe bara aia să mă urc. Dădeam creativ. Atunci nu eram cu savanul ăsta nebun.
Da, du-te tu, mă, la Andrei 2010 și la Silent. Că poate acum au revenit naiba. Și mă lași pe mine în pace. Doamne, ce mai greu parcurs mi-ai dat și tu. Nici nu mi-ai spus că e lung. Cel mai greu parcurs ever. Dacă vreți, spuneți lui Savant să spuneți în comentarii la Savant să vă dați și vouă parcursul ăsta să vedeți cât de greu e. Savantule, nu te mai suport. Odată ce ajung acolo pe shift. Face un legământ peste pământ și ape pe teritoriile a 3 țări. Thailanda, un cocktail exotic de zâmbete fericite și plaje tropicale. Regimul împreună un amestec generos de obiceiuri și credințe. Unde-i Savantul? Savantul ăsta e cam nebun, rău. Știi că repet asta, dar chiar e nebun. Am vorbit cu jocuri interesante și că mai aș pe mine seria aia lui. O să-mi dea de aia să mă bage la prieteni pe Minecraft. Dar nu mi-a mai dat. Puneți în comentarii să-mi dea, vă rog. Doamne, ce greu e parcursul ăsta. Băieți, am ajuns aceea. Mesajul satelor pescăriști prilejuia niște experiențe de neuitat, mai ales pentru simțuri. E adevărat, au învățat specii de pește și au întâlnit simțul olfactiv și mobilele corespunzând un sos de pește fermentat. Unii au cercat, însă alții au găsit în el filmatorul din mâncare. A deși ei triumfau din nou și s-au văzut primii pe direcția Malaysia în regii de turiști. Am ajuns aici. Din nou. Fix de parcurs. Păcat că nu pot să o spar. Era mai fain dacă puteam să sparg aia. E mai bine aici că e cu lever. Și nu e pe buton. Acolo trebuie să sar. Da, pe acolo. Aici o țără mult mai greu decât la butoane. E distanța prea mare. Chiar e tare făcut parcursul ăsta. Dar e greu și lung. Da, fain, da. Sora. Săraci. Intrăm, ne apropiem de casă și vedem două. Pare că te sunt la jucat, mă faci pe buton. Și trebuie să fac comenzile astea mai întâi ca să pot după aia să fac asta. Și ne arată ce gătește pentru noi. Nu-mi dă de seama. A fost părerie. Să nu mai stai să alergi cu toți dulăii pe toate străzile. E mare lucru. Looking for a place to sleep. No? There? Hai să întrebăm mai sau ăștia și după aia
Ne-am oprit de la un doamnă care avea un magazin unde mai și gătea, cum se întâmplă prin Thailanda. De toate e așa. Noi, deci o podea. Thank you, thank you. Cum naiba vreau mă să ajung acolo? Ne așteptau doi bunicuți cu trei nepoți, foarte drăguți, foarte simpatici, cu fețele ale lor rotunde, perfecte. Give me a hat. Dar aia mică are o față, deci efectiv toate este un zâmbet. Uite cum le-a este. Cred că l-am gândit pe lângă noi tot timpul. How old are you? 4? Unul om, care Nu mere. Eu un sat pe scăret, mi se pare mie cam micuț, pentru că e lângă Și acum pe unde? Dar cine? deja masă. Mi-a luat și fata de la și casa. Foarte bine, bravo. Mersi. O să bună să aveți. Și eu nu se dați căldură, nebunie. Și am zis, hai să jucăm câteodată o bere, facem minuni. Hai. Do you have a beer? Și atunci am zis, știi ceva, nu o să doar de cer și de rugăciuni și nebunii, hai merem direct și cumpărăm, că suntem în bani. Ia așa un pic stingherită, zâmbitoare, ok. Și zic de să cred. Poftim, what, ok? Adică e la client, așa, hai să ținem berea. Vai, dacă pot să dorm afară aici. Eram o zonă liniștită, se auzea am zis, de cum am văzut că a venit o poză să dorm. Și nu mai aveam presiunea asta. Ok, nu se vine cu nimeni, poate să ne pun. Dar mai bine dormim câteodată. Mă gândesc la flux și reflux. Dacă părește, trezești inundat. Ne întâlnim o doamnă foarte simpatică, pentru că noi deja, cum am spus, ne dăm seama de oameni după împățișare, după cum râd, după expresia feței. Foarte drăguță, Bine! Bine! Am învățat să fac parcurul. ne-a arătat Când? dușul, What is this? Ce bine că pot să sar acolo și mă trebuie să fac parcurul din nou. Hai, calamarul. Fetele ăsta acasă e vreo 4-5 oameni care vorbeau calamarul frați. Îi puneau Da, buchețele de dar câte nu 5 pot să oameni. cred că s-a gândit la asta. Poate să ne explice că asta este business-ul doamnei K, cealaltă. He's the boss, right? Ei usuc acești calamari care vin direct din mare și eu îi vând 800 for 1 kilo. Oh, 80 de bani. Can we taste it? We are from a TV show, reality show, România, Europa. Și le-am spus despre ce este vorba, toți foarte zâmbitori și foarte bine. Vreau să vă spună și fratele, salut! Ce e acolo? Salut! Să mergem acolo? Salut YouTube! Abonați-vă la Zembinomi! Până să facem noi câțiva pași să ajungem la casă, E bine că am dat de asta. proprietara casei din spatele nostru, care nici nu stă pe gânduri. Așa, da. Azi mai multe mărete, crezi că asta face ceva special. Fix la 1 metru de plajă. Hai, lăsă mai zic asta. Ia mă seamă, ia. Lăsă-mi, hai, că seamă. Intrăm la doamnă în casă și pleacă pe aici. Probabil unii dintre voi știți, cred că nu foarte mult. Am și un canal de YouTube, dacă mă picați pe la sfârșit. De acolo să-mi dați și mie. Da-le lui Andrei. Dacă vreți să-mi dați și mie unul de la... Un subscribe. Nu mă spun. Mă ajută. Nu dislike. Sawadika, sawadika. Do you know a place where to non sleep? Haideți la mine, că Am reușit. Nu mi-a venit să cred. Acum uite cu ce am, cu cactus. Și el din viață cactusul. Zâmbitoare, amabilă, prietenoasă, care a dus direct
Ai grijă. Vezi că e greu aceea. Vezi că doare. Mor direct pe scară. Să spuneți dacă vreți să-l mai băgăm în episoade. Poate o să o luăm într-un videoclip cu Minecraft, într-o parte. Videoclipul viitor intru și eu. Dacă vreți. Face și el parcurs cu mine. Nu doar eu să mă chinui. Să se ghine și celălalt. Păi dacă ei intru acum, doar ca să mă dai pe creativ. Fac eu magie și te aduc la mine. Vorbesc eu cu savantul și vine și el. Intru. Hai! N-am nimic împotrivă. Revenim când intru și eu. Vorbim un pic cu savantul, vedem dacă mă lasă să mă bag și eu. Imediat, poate termin jocul. Aha. Pa. Zi, savantule, unde e Andrei? Scuze, dar nu am putut să ți-l aduc. Poate în următorul videoclip. Acum nu poate savantul să le facă toate. Totuși, cred că e prea slăbit. Da, n-am să mă aduc. În seara asta parcă toate s-au așezat, ne-am liniștit și Adică unii slăbit. avem forțe proaspete. O să înțelegi tu pe parcurs când o să vii. Când o să fiu mai mare. Când o să vii, o să sunt vei. Da, voi. Face e foarte bună acum după masă. Asta seara. Sperăm că va reuși în celălalt videoclip. Acum, na. Era prea șmecher dacă eram doi și să terminăm parcurul ăsta. Să știi că noi a apărut savantul deodată pe harta mea, cam ciudat. Cam ciudat a apărut savantul așa deodată pe harta mea. Poate pot să-mi aducă și pe ceilalți din de la Andrei 2010 și Ice Island. Poate într-o zi o să mă duc și pe mine în oraș la ei. Uite unde am ajuns. Momentul de intrare la amulet a fost ceva așa de film. Ladies first. Ce frumoși sunteți și părați chiar periculoși când veneați așa. Hotărâți, bine, Hop, hop. cu atitudine, Suntem periculoși. Vă stăm bine aici în peisajul ăsta. Și ție. Plajă frumoasă. O locație foarte frumoasă. Superbă. E din mai superbă decât plaja care o vezi. Și mai albastră decât apa. Mai albastră decât apa. Am văzut că e superbă, vaporoasă. Pe care eu plimb așa, briza mării, ne uităm la ea. Zic, Doamne, Irina, ce nu-i dat să făcut astăzi? Dragilor, înainte să începem, Ăla termina din a doua încercare. De obicei termin unul din... Așa, așteptați țăra, am o mică problemă. Da, pe unde te scoateam? Asta, dar eu să le editez Andrei și o să punem în două părți. Mi s-a mai oprit o dată și nici măcar nu mi s-a pornit filmarea, așa ajunsesem în față de acest nivel, dar am zis că nu mi s-a pornit filmarea, o iau de la început. Clipul ăsta o să fie. Eu cred că o să se uite mine la el. Sper că nu o să fie videoclipul pe bucăți. Deja trebuie să ne prindem. Da, nu.
Am ajuns din nou și aici deja știu ce trebuie să faci. Pam. Acolo trebuie să duci. Ce trebuie să sară acolo? Oh, merg! Merg. Am luat vreo 10 nuți. Bă, ce naiba? Sistemul ăsta. Nu știu, am stat cam 50 de ore dacă nu reușeam. Acum ce? Du-te naiba, nu te cred. Spider-Man direct, mă. Dacă sunt Spider-Man la ăsta. Du-te naiba. Te cred, mecerful. Să-mi treci pe TikTok-ul meu să-mi dați și mie acolo în fală. Toți din mine mă numesc. Acolo am 1000 de urmăritori. Și de ce nu să facem și pe YouTube 1000 de subscriberi? O să le dau mesaj youtuberilor la la 3000 de subscriberi o să încerc să fac parcurs cu Eyesiner și Andrei 2010. Îți dai seama că eu să rămân în spate, să mă bată ea măr. Mă fac că ea măr direct. Și sper că o să-mi și răspundă, să-i dați mesaje să facă cu mine parcurs, vă rog. Asta e visul meu, să fac parcurs cu mine. Ce n-am? Ciudați parcurul ăsta, nivelul ăsta. E cu Emera, e cu de-astea. Ce șmecher a fost. Am oprit filmarea că am zberat pe dar... Nu să zber până o să mor. Mai încerc o tură, pe aia nu știu de video clipul. Avem o tură pe încercarea. English Spanish. Unii tăi vocalnici. Ce șmecher se vede. Aici merg. Am eu o problemă, dar nu contează la telefon. Apoi să filmează. Pare că aici s-a ceva video. Pa, pa!
Pa, am zis.